În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Galileea neamurilor. Două cuvinte sunt acestea, iubiților, dar ce importanță au? Pentru că în Evanghelie niciun cuvânt și nici o virgulă nu este la întâmplare. Aceste două cuvinte vom încerca să le explicăm astăzi în alte cuvinte simple. În urmă cu câteva zile, iubiților, Dumnezeu s-a milostivit de noi și ne-a învrednicit să prăznuim dumnezeieștele arătări, Teofania, sau botezul Domnului nostru Iisus Hristos. Astăzi este duminica după botezul Domnului și încă prăznuim botezul Domnului până în ziua de 14 ianuarie, când o dovăim sau încheiem praznicul. Toate imnele și citirile sunt legate de ziua botezului Domnului. Ce observăm în Evanghelia pe care tocmai am ascultat-o? Ce vedem? Nu-L vedem astăzi pe Hristos nici ca prunc în brațele Maicii Domnului, nici tăiat împrejur la 8 zile, nici ca prunc la 40 de zile adus la templu, nici copil de 12 ani împreună cu Fecioara Maria și cu dreptul Iosif de Paști la Ierusalim ca să se închine la templu. Vedem că Domnul Iisus deja a crescut, a ajuns bărbat desăvârșit și are 30 de ani. Atunci a plecat din Nazaret, a mers la Iordan și a fost botezat de Ioan. După aceea a mers în pustie și acolo s-a luptat cu diavolul 40 de zile și l-a biruit. Și apoi a mers din nou în lume și a început să predice. Evanghelia cu cele 3 ispitiri din pustiul Carantaniei se citește întotdeauna sâmbătă după botezul Domnului. Deci s-a citit ieri în Sfintele Biserici ale Ortodoxiei. Apoi am spus că Domnul s-a dus din nou în lume și a început să predice. Unde a predicat prima oară? În vreo cetate mare? Într-un oraș mare? Într-o capitală? Nu. Primele cuvinte ale Domnului Iisus le-a spus într-o regiune umilă și disprețuită din Țara Sfântă, din Israel. În partea de nord a Palestinei, acolo unde locuiau urmașii lui Zabulon și Neftalim. Cine erau aceștia? 2 din cei 12 fii ai patriarhului veterotestamentar Iacov, care s-a numit și Israel. Cei 12 fii, fiecare cu familia lui, au alcătuit cele 12 seminții sau triburi ale poporului Israel. Deci Domnul Iisus nu și-a început misiunea dintr-un mare oraș, într-o mare capitală, ca să-L audă cei mari și tari și înțelepți, ci a pornit de jos. Din nordul Palestinei, din ținutul Zabulonului și Neftalimului. Și lucrul acesta, adică Hristos, va merge acolo și va predica, a fost profețit de evanghelistul Vechiului Testament, de Isaia, care în urmă cu 800 de ani
a vorbit despre venirea și activitatea învățătorească și de lumina minunilor Domnului Iisus în acele ținuturi. Cum numește Isaia locurile acelea? Ale Zabulonului și ale Neftalimului? Galileea neamurilor. Acolo zice, poporul a văzut lumină. Celor ce umblau în întuneric le-a răsărit lumină. Și prin cuvintele acestea vrea să spună, vrea să înțeleagă acel pocăiți-vă care s-a auzit pentru prima oară acolo, primul cuvânt al Domnului. De ce oare locul acesta din Țara Sfântă este numit Galileea neamurilor? Este important să știm. Se numește așa pentru că cei care locuiau acolo, la graniță, nu erau o singură națiune, un singur neam. Nu erau israeliți puri, ci erau amestecați cu alte neamuri, cu neamuri închinătoare la idoli, care nu-L cunoșteau pe adevăratul Dumnezeu și erau influențați de modul de viață și de cultul acelora. Nu mai erau israeliți curați, sânge pur, fuseseră afectați de tradițiile și obiceiurile vecinilor închinători la idoli. Populația de acolo devenise un neam mixt, amestecat, pestriți. Asta înseamnă Galileea neamurilor. Expresia aceasta însă astăzi ne se potrivește și nouă, iubiților. Și noi trebuie să ne numim așa, merităm acest nume. Puteți să scrieți pe tablița minții, a imaginației, România și egal Galileea neamurilor. Pentru că și țara noastră a fost odinioară o națiune pură, o țară neviciată, nefalsificată, neamestecată, o rasă pură, adică un popor creștin. A fost moștenirea, clirosul, alegerea Duhului Sfânt prin Apostolul Andrei cel întâi chemat. Și s-a născut poporul acesta creștin ortodox din scutecele sale, ca să spunem așa. Poporul român este închinător al lui Hristos și nu închinător la idoli. În acest colțișor binecuvântat, Apostolul Andrei a întemeiat primele biserici și strămoșii noștri, dacă romani, trăiau potrivit voiei lui Dumnezeu, având noblețe adevărată, izbăviți de toată minciuna necunoașterii de Dumnezeu, izbăviți de minciuna cultului lui Salmoxis. În ultimii ani, însă, ce-a pătimit patria noastră, România cea creștin-ortodoxă? Ne-am amestecat, ne-am dus afară, am călătorit, am mers în țări străine, am intrat în legătură cu europenii și
cu alte popoare de peste ocean. Ne-am dus să lucrăm în Italia, în Franța, în Germania, în Spania, în Anglia. Sunt circa 5 milioane de români răspândiți în cele 4 puncte cardinale. S-au deschis granițele României și au venit și străini la noi. Milioane de turiști primim în fiecare an din lumea întreagă. Prin posturile de radio, prin televiziune, prin presa tipărită și online, se transmit însă rele obișnuințe și străine obiceiuri. Și ce am pățit? Ne-am deformat caracterul, ne-am falsificat obiceiurile și moravurile au decăzut, ne-am pierdut tradiția, am devenit ceea ce spune Evanghelia, Galileea neamurilor. Toți am fost influențați, toți până la unul. Oare exagerez? Cum se îmbracă, sau mai bine zis, cum se dezbracă sau nu se îmbracă străinii? Tot așa și noi. În noaptea aceea amestecați bărbați și femei la un loc, în băile mixte, același lucru îl facem și noi. Dansează aceea dansuri imorale, le urmăm și noi. Fac pornografie pe internet online, la camera web, așa au început să facă și România. Unde sunt cântecele pe care le cântau părinții și bunicii noștri și străbunicii noștri? Acum avem numai muzică de import, muzică demonică. Nu contează că nu înțelege. Important e să fie zgomot cât mai mare. Cântă străinii cântece imorale, deșuchiate, depravate, la fel facem și noi. Unde este îmbrăcămintea decentă a femeilor de odinioară? Toate s-au schimbat. Și încă și limba noastră e pe cale să se piardă. Că e presărată numai cu americanisme, numai cu englezisme. Politicienii s-au lăudat că vor face din România Europa. Parcă n-am fi, din punct de vedere geografic, tocmai în centrul Europei. Și feministele au spus că le vor face pe românce să gândească și să trăiască precum americancele. Și ce va rămâne atunci din România? Munții și văile? Pe toate le-am schimbat. Ce ne-a mai rămas? Doar pielea și osul. Am ajuns Galileea neamurilor. Fantome de oameni. Schelete ambulante. Cheliți, jupuiți, vânduți, trădați. Cu acordul cui? Cu acordul subsemnatului, adică fiecare a dat cu subsemnatul. Fiecare a dat cu subsemnatul, de bunăvoie și nesilit de nimeni. Dacă însă România are o valoare, valoarea ei constă în faptul că are o identitate proprie, are o cultură
deosebită, iar cultura ei nu este aceea ateistă și materialistă, ci este Sfânta Ortodoxie. Ortodoxia este sufletul României. Când aceasta va dispărea, și România va dispărea de pe hartă. Dacă am pierdut Ortodoxia, am pierdut și România. Vreți acum câteva exemple? Ca să vedeți că pierdem această frumoasă cultură pe care încă o mai avem, dar nu o trăim, că pierdem ortodoxia noastră. Odinioară, deși comuniștii nu permiteau, duminica, întreaga familie, mamă, tată și copii, erau la biserică. Sigur, stăteau departe cei care erau membri de partid, dar și aceștia își botezau copiii în ascuns și se curunau în ascuns. Arătați-mi astăzi câte familii merg in corpore la biserică, adică împreună la biserică, nu pe rând, nu fiecare la câte o biserică, la care biserică vrea, ci ies odată din casă și merg la aceeași biserică. S-a umplut țara noastră de cluburi, de centre de distracție, după modelul occidental. În cluburi, în discoteci, la sălile jocurilor de noroc. Acolo își pierd nopțile românii. Și conducerea prelungește programul acestora prin îngăduință, prin toleranță, până la orele dimineții, sau mai bine zis, prin indiferență. Cine să mai meargă la biserică? Dorm, că au avut activitate în timpul nopții. S-a terminat și cu mersul la biserică. Am devenit Galileea neamurilor, înrăuriți negativ, influențați nefast de destrăbălarea din Occident. Nu imităm lucrurile bune ale străinilor. Imităm numai lucrurile rele. Alt exemplu. Bărbați și femei, tineri și bătrâni, sărbătoream odinioară oromastica, ziua de pomenire a Sfântului nostru. Nicu, Nicușor îl sărbau pe Sfântul Nicolae. Gheorghe, George, Gheorghiță și așa mai departe, Georgeta și derivatele lor, îl sărbau pe Sfântul Gheorghe. Vasile și Vasilica pe Sfântul Vasile cel Mare. Mihai și Gabriel pe Sfinții Arhanghel și așa mai departe. Frumos obicei. S-a dus și acesta. Acum sărbătoresc românii ce? Ziua de naștere. Și dacă se mai sărbătoresc ziua Sfântului la țară, o fac ca să se îmbete ca porci. Nu ca să meargă la biserică, să se spovedească și să se împărtășească cu Sfintele lui Hristos taine de ziua lor. La oraș însă nu mai e moda cu ziua de nume, ziua de naștere. Și acesta nu este un obicei ortodox, ci unul papistaș, occidental, protestant, Galileea neamurilor și la capitolul acesta. Pentru unii lipsit de importanță, dar pentru cei ce vor să vadă, destul de grăitor. Băteau odinioară cu lopotul în ziua de Crăciun.
Și toți spălați, curați, spovediți, mergeau la biserică, de pildă, când nu era curent electric, cu felinarele, ca să audă Hristos se naște. Acum, în noaptea de Crăciun, petrec până dimineață. La fel, în noaptea Sfântului Vasile, vine praznicul împărătesc al tăierii împrejur după trupa Domnului nostru Iisus Hristos. Petrec până dimineața la importantele lor revelioane, importate din străinătate. Le-am trădat pe toate. Am pierdut acea atmosferă ortodoxă a Evlaviei străbune. Îngăduiți-mi să folosesc un cuvânt dur ca să mă înțelegeți. Am devenit bastarzi. Am ajuns Galileea neamurilor. Voi trece la altceva. În România, odinioară, altădată, în vremurile bunicilor și străbunicilor și strămoșilor noștri, era o rușine ca cineva să fie despărțit. Era o raritate divorțul. Acum, România e fabrică de divorțuri. Din divorțuri trăiesc avocații. Străinii își alungă nevestele, se despart cu ușurință de ele. De ce românii ar face altfel? Cei sunt mai proști? Așa e moda. Alungă și românii nevestele, îndată ce legile înlesnesc acest lucru. Și în acest punct am ajuns Galileea neamurilor. Am deviat, ne-am lăsat corupți, moral. Și un alt lucru degenerat. Odinioară, dacă se auzea de cineva că este homosexual, că adică deși este bărbat, nu are legături cu femei, ci cu bărbați, se considera o oroare. O făceau englezii la Londra. Este o boală a lor, dar boala e mult răspândită în lume și e străveche. De la cetățile antice, Sodoma și Gomora, până în contemporaneitate, trecând prin Grecia antică și prin Roma antică. Nu degeaba a scris Apostolul Pavel despre degenerarea aceasta în epistola către romani. Pentru că era răspândită și atunci. Acum a venit de acolo și aici. Și aceștia și-au făcut și asociație de apărare și de promovare a drepturilor lor. Bunicii și străbunicii noștri sărmani trăiau în colibe, în case de pământ, dar trăiau ca îngerii, în simplitate, în bunătate. Fără carte, păzeau Evanghelia, împlineau cuvântul lui Hristos. Acum, în blocurile și în vilele noastre, cu tot confortul trăiesc demoni, oameni cu chip și nărav demonic. Oameni mai răi decât animalele. Și pedeapsa este că din homosexualitate și a bărbaților și a femeilor și din sarcolatrie, adică din adorarea trupului, în general, a rezultat SIDA. O boală înspăimântătoare.
Și avem deja mii și zeci de mii de cazuri, pentru că această boală este transmisibilă. Și aceasta o plagă a generației noastre degenerate, care a devenit Galileea neamurilor. Avortul, să-l amintim, să-l pomenim, să se cutremure femeile și să plângă, dar și bărbații care au închis ochii. De 1000 de ori este mai vinovat bărbatul care nu și-a oprit nevasta, cap mai slab, să facă avort. Așadar și bărbații se vor trezi trași la răspundere la înfricoșătoarea judecată a lui Dumnezeu pentru pruncii avortați de femeile cu care s-au culcat. Și la capitolul acesta, Galileea neamurilor suntem. Ce ne rămâne atunci, iubiților? Să ascultăm și să punem în practică acel prim cuvânt pe care l-a spus Hristos în Evanghelia de astăzi. Toate cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos au valoare covârșitoare și importanță colosală, dar mai ales cele pe care le-a spus primele și cele pe care le-a spus ultimele. Primul cuvânt care a ieșit de pe preacuratele buze ale Domnului nostru Iisus Hristos este: pocăiți-vă. Și ultimul cuvânt pe care l-a spus sus pe crucea Golgotei a fost: săvârșitul s-a. Pocăiți-vă, a spus Hristos, imediat ce Ioan a fost aruncat în închisoare. Pocăiți-vă, bărbați și femei, cler și popor, monahi și monahii, mici și mari. Drumul pe care am apucat-o este greșit. Drumul corect, calea cea care duce la viață, este doar cea la care ne cheamă Hristos. Am deviat, ne-am îndepărtat. Suntem departe de rădăcinile noastre. Am devenit europeni, popor degenerat, nu e o cinste. Popor degenerat, plin de defecte, de vicii, de stricăciuni. Unde sunt virtuțile ucenicilor Sfântului Apostol Andrei? Unde sunt virtuțile Sfinților Martiri, daco-romani și străromâni? Unde sunt virtuțile Sfinților Cuvioși din veacul al IV-lea, al V-lea? Virtuțile strămoșilor noștri din timpul Sfinților Episcopi de la Tomis? Unde sunt Sfintele fapte bune? Unde este Evlavia străbună? Unde este Evlavia Sfântului Iachint de Vicina și a păstoriților lui în vremea aceea? Unde sunt virtuțile lui Matei Basarab, lui Mihail Voievod, Viteazul? Unde sunt virtuțile lui Neagoe Basarab? Unde virtuțile lui Ștefan cel Mare și Sfânt și ale Sfinților Martiri prin Coveni? Lor le este închinat anul acesta. Se împlinesc 300 de ani de la strămutarea lor la cereștile locașuri prin mucenicesc sfârșit. Au pecetuit cu sângele lor credința în Hristos cel răstignit și înviat și dragostea lor pentru împărăția cerurilor. Pe toate le-au lăsat. N-au preferat
să trăiască în minciună, în apostasie, deși aveau posibilitatea să-și salveze viețile. Aveau în față un viitor luminos promis de musulmani. Dar au zis nu. Pentru împărăția cerurilor nu. Vom zice nu împărăției pământești. Cu Veliar, cu Domnul Întunericului, cu Tatăl Minciunii. Unde este noblețea? Unde este decența, teama de Dumnezeu, hărnicia, cinstea, dragostea de adevăr, punctualitatea, corectitudinea? Am devenit Galileea neamurilor, popor pastart. Am plecat departe de Dumnezeul părinților noștri. Degeaba ne lăudăm cu Dumnezeul părinților noștri și cântăm bine ești cuvântat Dumnezeul părinților noștri. Trebuie să avem sfintele fapte bune, dispoziția spre nevoință, spre post, spre rugăciune, spre milostenie, spre facerea de bine, spre sacrificiu a părinților noștri. Credința lor nestrămutată în Dumnezeu și dragostea lor nepățarnică față de Cel care ne-a iubit cel din-tâi până la sacrificiul suprem. Un singur lucru ne rămâne, iubiților, să ne pocăim. Veșnica predica bisericii, aceasta este. Să ne întoarcem la Dumnezeu din toată inima noastră, ca și Dumnezeu să-și întoarcă fața către noi. Să ne pocăim. Pocăința și mărturisirea păcatelor, fie ca Dumnezeu să ne dea o lacrimă din acelea pe care le vărsau sfinții, iar aceasta să devină Iordan în care să ne spălăm păcatele. Altfel, ne așteaptă securea și focul despre care vorbește Ioan Botezătorul. El a spus-o, primiți și luminat de Dumnezeu Tatăl, tot pomul care nu face roade se taie și se aruncă în foc. Copacul fără roade este tăiat și transformat în lemne de foc. De aceea, pocăiți-vă! Fie ca aceste cuvinte simple și sărace, iubiților, pe care vi le-am spus, să le puneți în practică, spre slava lui Dumnezeu cel în treime închinat și spre mântuirea sufletelor voastre. Amin.